Salutare și bine ați la un nou episod. Da, de CSGO. N-am avut idei. Și de data asta suntem alături de Marius. Salut! Așa, bă. Salut, bă. Bun, hai ce să ne alegem? Contra sau Tero? Hai, da, Tero, că nu așa ne place. Iar o început ăștia, dar vor fi două meciuri. Mamă, ce-a fost aici? Mamă, ce prism o luat. Să vezi, chiar îi confund eu pe ăștia la început, bă. Da. Dar ce dracu ăștia? Na, pe la spate. Mamă. Tu l-ai luat pe la spate, Da, stai un pic. Hai. Așa. Aoleu, m-a dat. Programul ăsta e nebun, ăsta de filmat. Câteodată îmi face niște pizze din alea. Bă, dă-o dracu, bă. Iau. Bă, ia uite rotele. Na, și tu. Opa. Nici la el, mă. Ni la el. Uite. De unde m-a luat ăsta? Ia, Ce m-a luat? Cu P90, botul m-a luat. Mă bate computerul, mă. Hai de capul meu cum dai. Ia, bă, stai acolo. Stai și tu. Uite, muncă vine pe la spate, frumos, Andy. Place. Uite, care m-a furat, bă, de virus, bă. Nu știu, ăla de virus. De virus ăla. De virus e abonatul meu, știi? Aoleu. Nu mi-i jura abonații că te ia dracu, Alice. Da, abonații mei sfânți. Uite. Mamă. Unde? Liviu, șmecherul ăla. Ăla. Hai. N-am mă că l-am făcut. Ia uite cu magul. Ce face ăsta cu magul? Mamă. Așa, Alex. Dă-le în gură. Ia uite. Fac, dă-le, dă-i dracu, așa. S-am furat și eu. Așa se face, mai nou. Se fură. Păi da. Ah! Mi-am luat abonatul, bă. Cred că. Aoleu. Nu, mă. Nu l-am luat ce de... M-a făcut ăsta. Nu-mi place așa. Lamă. Dar nu cu abonat. Hăi, bă, ce m-a luat am Eu de după abonat mă învârt, bă. Și m-a luat ăla de sus, bă. Îs cu căcaturile astea de arme. Și am mai și pe ele arme. Bă, eu slab. Am ajuns la pistol. Și rapid, și am început și după ei. Păi da. Au ajuns de virus la mag. Lamă i-am dat, bă, lamă. Așa, bă, lamă să se dă. Mai nou. Da, să le știe karma. Păi da. E bă cu armă în spate. Păi da. Ia uite. Ah! M-a luat Cătălin. Uite, bă, ce stă ăla acolo sus, bă. Cătăline, dacă te uiți la acest video, ești șmecher, șmecher. Mafiot de mafiot. Ah! Aoleu, m-am conjurat. Da. Să vezi, bă, încerc, mă, ține, oaie. Ai văzut-o pe asta? Fac, și tu. Uite, bă, nu mai trec arma asta, bă. Care armă? Un shotgun. Mamă, ce a făcut-o lui ăla. Mi-ai furat kill-ul, bă, hoțul. Lui ăla i-am dat vreo 3 Bă, shotgun. care te-a tipă? Ăsta e șmecher. Uite, bă, mă face, bă. Bă, eu ajung la lamă, bă. Ce dracu, bă. Ăștia-s prea slab. Băga mea și. Uite, m-a făcut Liviu, bă, Liviule, bă. Bă, când să dau și pe gloanțe în Brasil. A, bă, în sfârșit am ajuns și eu la Galilul. Am ajuns la cuțit. A văzut băieții aici cum se joacă. Mai facem un meci așa de ciudă. După... Așa. Taci că nu mă aude, taci că nu mă aude. Dacă te aude. Și cine e vigător aici? Mersi. Alex Ecraim. Da, Cicaim, Alex. Da, bă, Alex Ecraim, știi? Se vede în video cât ai mam. Ai în bătajul, că ai bă. De 14 ani. Da, eu tu ai bă, la asta știu eu pe tine. Du-te, bă, și am început. Ăștia aveau ceva kill-uri de aici noastră. Aveau vreo 5-10 așa. Da, bă. Hai că mai avem
încă o rundă. Și după aia episodul o să apară pe YouTube. Tu cățești gurătă, că ce bine dă. Dar nu uitați, în secțiunea de comentarii ziceți-mi ce să filme, ziceți-mi ce să filmez pe data viitoare, că nu mai am idei. Deci atâta m-am hotărât să am Minecraft, și până la urmă, CSGO. Păi da. Te-am zis eu, dacă nu ziceam eu. Da. Și dacă nu-mi zicea și Denis pe Skype. The Virus, că l-am băgat și pe el pe Skype. E abonatul meu. Deci da, care vreți să mă dați pe Skype, ID-ul este alex.alex4432 și... Da, bagi în descriere, bă. Da, bag în descriere jos, că nu cred că țineți voi minte atâta numele. Și așa am o poze. Nu-i mă, că te-am luat Cătăline. Bă, bătarul din fratele. Aoleu, că m-a făcut mă pe la spate, mă. M-a făcut Sasuke. Sasuke te-a făcut. Da. Sasuke și... Bă, avea la o poză. Sasuke. Na, mă lau comor boți. Dacă nu dă nimica, și acum... Era să-l omor pe ăla de la... Mamă, ce aici, mamă, ce-a fost acolo. Am văzut, bă, eram și eu pe acolo. Da. Eram în trecere. Atât! Bine, boss? Stai, boss? Am ajuns la... Uite, ăsta vrea să-mi dea lama. Pleacă, bă, de aici. Ma, de unde l-am luat cu magul. Jale, bă, jale. Jale. Capul lui Aim. Aoleu, mori, bă, eu. Este, nu era bă. la noi în bază. Nu mi-a furat. Asta e baza noastră sau aia e baza noastră? Care e Auzi, baza bă, noastră? Alex, ai cod, bă, ai aim, bă. Da, bă, nu mai pot, bă. 100% Aim aici. E, da. Tu ești nebun la cap, deci dacă... Ce-o zis? M-ai salvat, bă. Ai eliminat pe Liviu. M-ai salvat. Da. Salvat viața. Ce-a zis abonatul meu drag? Uite, bă, vezi ce Aim am? Trag ampuli, așa. Aoleu, m-a făcut asta. M-a făcut ursul. Ursule. Deci, Virus, dacă vezi comentariul ăsta, nu știu, nu te înțeleg deocamdată. Și comentariu. Dacă vezi video. Toate o să te corectez. Uite, ăsta vrea să dea la. Da, tu mă corectezi acum, Marisu. Tu ești viața care mă corectează. Marisul vieții, o vezi? Bă, ce dracu aici, au ajuns deja. Am crezut că au ajuns unul la cuțite. Vedeau unul cu cuțite după mine, bă. După mine cu cuțite. Aoleu, nu vă asta. Bă, de ce e după mine? Au, ce friz am avut aici. Dita mai frizul. Uite, lamă i-am dat. Așa. În spate. Dar lăsați-mă să trec de arma asta, oameni buni. Nimă că mi-a făcut cum Nu știu să trag, că trage aiurea. Ce armă? Mamă, nu, un fel de mege din ăla. Știi ce nu-mi place mie? Hai, știu că-ți place. Tu minți acolo. Ce spai și ăla, mă, îmi dă recta acum. Pentru că s-a enervat. Pentru că da, oameni buni. Nu mai fac eu niciun. Eu n-am... Nu mai fac niciun frate. Bă, frate, Liviu ăsta e nebun, frate, la da. Uite cum vine ăla. Care ești, mă? O mai ăsta. Iar Sasuke ăsta. Ia să le scriu. Recording. Y. Fac. Na, mă. Ce face AVP-ul? Ăsta AVP. Recording pentru YouTube. Da, mă. Dar tu ești bossul, cine? Altcineva. Tu ești al mai boss din... Tu ești al mai boss dintre voi și aici, dar n-am ce. Wow, că mi-a făcut... Dacă vezi acest video... Da, o să vezi... Ești al mai boss. Aoleo, ce lamă era să-i dau lui ăsta. Nimă la el. Te-ai băgat contra mea, nu? Crezi că o să mă distrugi, Virus? Apă-ți bag eu Virusul în curte acum. Ce ai, mă, că e cu noi în echipă, ne? Mi-a dat o cerere de prietenie. Aoleu. Da, frate, vezi, bă. Da, jur. În greșeală, bă, așa, de reflex. Tu, deșteptule.
în reflex, așa. De-aia tot am înțeles ce s-a întâmplat. Se mai întâmplă. Tu Se m-ai mai luat. întâmplă. Tu m-ai luat boate în cap. Da. Ți-am pălit un șargan peste ochi. Care-i bossul virus? Aul. Frate, da, am dreptate, ai dreptate, tot tu ești Bun. bossul. Tu ești bossul. Da. Ce-am crezut că câștig la faza asta. Ai crezut? Nu lăsați pe virus să vă ia. Nu lăsați, nici de cum. Îi are tot și Uite, care mă? Fii atent. Mamă, ce-am crezut că mă ia virus. Ai, bă, am vrut să-i dau la mălul ăla. Vreau să iau pe unul. Vreau să... Na, Așa. care-i bossul? Care-i baștari? Bă, eram și eu lângă unul să-i dau la mănâncă bot, bravo. Bine, na, aici se încheie și această filmare. Ia usturel. Da, am pus acolo că aici se încheie filmare. Și Monasteri. nu uitați de subscribe, like, comment cu ce să filmez data viitoare. Pa! Vedem data viitoare!